O să încerc astăzi să vă arăt cum scap eu de cârtițe, pentru că uite că s-a întors o cârtiță. Am avut azi noapte vizitator aici și a făcut o galerie. A venit de acolo din afară și s-a băgat pe aici, a venit și câinele, a găsit-o făcând mușuroi și mi-a săpat aici în hrean, mi-a stricat hreanul. Da, dacă vă puteți imagina cum se pun planetele, cum se aliniază planetele întotdeauna să strice ce ai mai mare nevoie. Bun, am să folosesc motorul ăsta pe care l-am salvat de la o motocoasă. Motocoasa a avut probleme cu pistonul și am schimbat pistonul, segmenți, carburator și toate cele și acum o folosesc așa. Am și lancia, pot să o folosesc și ca motocoasă, dar prefer să o folosesc așa. O să trebuiască să fac și o moară de cereale pe care să o adaptez la ăsta și atunci am să folosesc gazele de eșapament. Am băgat aici un amestec de benzină cu ulei undeva la 15 la 1, adică e ulei mai mult ca să facă fum și o să folosesc fumul din motor, da? O să-l bag în galerie prin intermediul țevii ăsteia și atunci o să scap de cârtiță. O să vă arăt ce și cum. Trebuie să-mi iau mănușa asta mare pentru că țeava se va încinge foarte tare și atunci luăm și ăsta. Întrerupătorul l-am pus eu aici pentru că ăsta nu mai era funcțional și l-am pus direct aici și atunci îi dăm bătaie, să vedem. Ok. Da. Ia să vedem. Ok. Luăm țeava și mergem în partea asta altă. Aici a săpat cățelul. A săpat câinele și a făcut treabă. Uite, merge încolo. Da? Ia să vedem. Punem țeava. Ok, deci avem și aici. Mai curățăm puțin și aici. Băgăm și aici să se ducă în partea aia. Uite. Da, asta e galeria care vine de acolo și aici în ce parte se duce? Se duce pe sub gard. Da, s-a băgat șmechera pe sub gard. Ia uite. Nu, aici nu reușesc să o găsesc, dar oricum. Aici cel puțin pe galeria asta nu o să mai ajungă pentru că deja miroase foarte tare a gaz și nu o să mai ajungă. Uite că avem și aici gaură. Da, băgăm în partea asta. Ia să vedem așa. Și atunci să nu mă ard pe mânuțe sau să stric creanul. Băgăm aici, uite. Pac. Pornim și dăm bătaie. Uite acolo, acolo. Se vede deja unde e, uite aici. Aici are galeria. Uite și mai încolo. Ok, deci pe galeriile astea cel puțin nu vor mai intra, nu vor mai veni în grădină.
și o să le urmăresc să văd dacă mai intră. Dacă nu mai intră, e foarte bine. Galeriile, odată ce am băgat gaz de ăsta de eșapament înăuntru, se vor împuți rău de tot și ele sunt foarte sensibile la miros și nu mai trec pe aici. Așa am reușit să scap din toată grădina, dar uite că mai vin de afară. Mai sunt pe afară și mai vin înăuntru. Și mi-au stricat mi-au stricat bunătate de hrean pe care l-am îngrijit, l-am plantat în toamnă să am hrean sărat să pun la borcan, că îmi place la borcan, ras și mi l-a distrus. Da, dacă ziceți că nenorocitele astea nu fac nimic rău, uite că fac. Vin pe la rădăcină și nu mănâncă ele rădăcina, dar sapă pe la rădăcină și te trezești că până la urmă tot în pagubă ești. Așa că, na, mai bine le car de aici și la revedere. Cam atât pentru astăzi. Sper că v-am ajutat cu ceva să scăpați și voi de misterioasele astea șmechere și spor la treabă.